Anchi, da, stai. Bebe Lavi. De ce? Mi-am uitat inelul nolocos de la zâna acasă, tati, trebuie să ne coalțim. Nu ne mai întoarcem acasă, că dacă dăm de bunica măcelară, am securizat toată casa, nu se mai poate întâmpla, nu se mai poate atinge nimeni de casa noastră, dar este periculos să ne întoarcem dacă dăm de ea. Dar, tati, e inelul meu cadou de la zâna, nu am nicio amintire de la ea, în afară de inelul ăla. Vreau să mergem acasă, să iau inelul ăla, te rog, tati, te rog, nu pot să merg nicăieri fără acel inel. E inelul meu nolocoț, dacă nu l-am cu mine, am ghinion. Bebe, înțelegi? No, bun, hai repede, că poate, hai să ne întoarcem poate repede, avem că poate timp. Poate nu ți-am tot. Aolo, ce-mi faci tu mie? Vezi, ai grijă că dacă stai, dăm... Stai, tatea, steaptă-mă! Păi hai și tu repede. Uite că am căzut într-o gloapă, tu nu mă aștepți. Haide că dacă dăm cumva de ea, ne-am dus, crede-mă că... Dar poate că... nu ți-a întors, pentru că de 3 zile e pecată de acasă și nu ți-a întors. Ai grijă aici, trebuie să luăm așa... Pe unde coboram? Uite așa, pe aici, pe aici, pe aici. Haide, haide și sar direct în apă, haide. Hopa! Nu pot. A, ți-am țălit. Hai, bebe Lavi. Hai că n-avem timp de nenia, de... Repede mergem, sper să nu dăm de bunica și... Dacă tu crezi că ți-a întors, sigur nu ți-a întors. Și eu cred că nu s-a întors, dar totuși, știi unde l-ai lăsat, cumva? E în camera mea, acolo, ciuci, inelul de la gână. E cel mai frumos inel pe care l-am avut, nu mi-e cumpărat niciodată bizuterii, tati. Vezi acolo? Ce? Vezi în depărtare? Hai să ne apropiem, e bunica nu cumva? Nu văd unde? Hai pe aici. Nu văd nimic, tati, unde? E bunica măcelară care se uită către casă. E clar ea. Ți-a-ntulci! Ascunde-te aici, uite așa. Uite așa, tati, ne duce... Nu hai, poate. Hai să intrăm pe țam și să nu ne vadă. Poate ne vede, hai repede. Ascunde-te aici, uite aici. Nu hai, știe cum se intră în casă, că se activează. Mai aproape de ea să mergem așa, tiptil. Hai, tiptil, hai pe el. De ce nu merge să... Distluzia sa, aulă, aici ne vede. Sau nu ne vede? Nu ne vede, tati. Nu ne vede aici. Ața, ce facem acum? Parcă vorbește ceva. Cum intrăm? Oare cum să intru aici? Parcă e cineva în spatele meu! Mi se pare mie! Bebe Lavi? Acolo! Ții, tati! O zis că îi se pare că vede ceva în spate, dar nu știu ce înseamnă la ea spate, că se uită în altă direcție. Nu, tiu, tati, hai să intrăm, că eu vreau inelul de la gână. Hai pe aici, hai pe aici. Vreau inelul de la gână. Te log. Păi și... Aici era! Aolo, te-o văzut, Bebe Lavi, ți-am zis să ai grijă! De ce ai mers pe acolo? Trebuia să mergem pe geamul ăsta, Bebe Lavi! Bunico, ce faci? Ai ajuns acasă? Ce faci? Acum, cum scăpând de asta? Să vă fie rușine! Nu pot să cred ce ați făcut! Mi-ați furat averea din casă! Nu pot să... Nu, că n-am fost noi, o fost... Am n-am văzut... fost noi, au fost hoții! Hoții, da, hoții! I-am văzut noi pe hoți care... Și noi am fugit să-i prindem de asta, acum venim... Dar nu i-am mai prins, că ori fugit tare de tot! Minciuni! De ce mă mințiți așa? Câți ani credeți că am? 20? 3000? 3000? Să-ți fie rușine! 3000 de zile! De ce ați închis casa? De ce ați închis casa? Păi, ați vrut să fugiți? Păi nu, bunico, dar fii atent. Nu, n-am vrut să fugim. Noi, văzând hoții și fugind după ei, am sunat repede la un prieten. Bă, vino repede și securizează casa, să nu mai intre nimeni la noi în casă. Ne era frică și nouă de hoți. Și de o zi fugim după hoți, dar nu i-am mai găsit și eu. Trebuie să ne întoarcem acasă. O, da? Da. Dar, bunico, tu unde ai fost? Oare a funcționat? Unde ai fost atâta timp? Pentru că am crezut că ai plecat și ne-ai părăsit. Așa dolni a fost de tine încât ți-am omorât toți polții. Ți-am înglezit toți polții. A, bine, Bebe Lavi, uite, o să fiu bună cu tine și îți voi da elixirul ca să te transformi înapoi în bebeluș și niciodată să nu te mai transformi în porc. Bă, bunico, stai cu elixirul tău puțin, stai acolo, că avem niște treabă în casă și revenim, da? Până atunci, uite, intră, fă-te comodă. Sper să rămâi ca o comodă. Mulțumesc. Hai, Bebe Lavi, hai să intrăm pe aici, dar nu stricați bedrock-ul aici, că pornește alarma și o să ne țiuie în cap. Intrăm pe geam, că știu eu. Unde intrăm, tati, că vreau neapărat să iau. Oale, chiar îmi dă, tati, nu pot să cred că îmi dă baba ta elixirul. Da, ceva-i ciudat, sincer, pentru că... I-am furat averea și nu pare atât de supărată pe cât aș fi crezut. Dar ce contează, tati, mă, că ne dă elixirul. Adevărat, asta este. Meu. Eu mă bucur că o mers... aici ți-l-ai lăsat. O mers chestia asta cu hoții, da. că așa că i-o furat. Și rămâne și cu averea, am prostit-o pe babă. Unde e, tati? Aici, în spatele tău sunt.
Păi zi, hai, tati, hai, hai să ieșim, că ne așteaptă. Da. Hai să-mi dai elixirul. Prima dată, înainte să iei tu, o să iau eu, să vedem. Păi, tati, tati, ce să iei tu, că pentru că nu funcționează la tine, funcționează doar la mine. Păi, nu-l iau eu, doar în mână să-l văd. Bunico, dăm puțin elixirul mie și povestește-ne despre el, cum funcționează și... Vreau să ne mai explici ceva. Cum de înainte ai zis că doar două doze trebuie, ambele le-a luat Bebelavi și acum mai este încă o doză, încă ce e asta? Este peștișorul auriu. Nu este chiar o doză, dar îndeplinește absolut orice dorință. Deci dacă Bebelavi în gândul ei își dorește să nu se mai transforme niciodată în porc, va rămâne copilaș pentru tot restul vieții ei. Mă rog, pentru tot restul copilăriei ei, că după aia crește, se duce la facultate și te lasă singur. A, mersi, dar ce... Și rămân cu tine, nu singur, că m-aș fi bucurat să fiu singur. Ofți, mă bucur, abia aștept să mănânc, tati. No, bebe, crezi că o să funcționeze? Mănâncă, dar dacă simți ceva dubios, îmi zici din start că... Mamă, ce-i fac? Hai. Bine, tata, nu ți va cum o să-l mănânc, ți pe lângă nu mi se întâmplă nimic. Au, eu ți-va, ți-va, nu-i în legulă. Ție mi se Bebe, Lavi, ce-ai pățit? Nu pot să... Ce-ai pățit? Ți-am pățit. Bebe, Lavi, stai dreaptă. Ce rău ești. Ți-am pățit. Aoleu, ți-am zis adică... că n-am vrut să zic eu. Cum adică sunt rău? De ce sunt rău? Bebela, ce ai făcut? Bunico, de ce seamănă cu tine? De ce are cap capul gol? De cap de raion? Aoleo, ce se întâmplă? N-am vrut să zic ata, ta timpul ale lău, chiar n-am vrut să zic ata. Stai dreaptă, Bebela, nu știu ce, ești mai mică, ești mai ciudată. Ce? Ești cap bunica măcelară, roșcată. Bunico, ce ai făcut? Explică-ne ce ai făcut în momentul ăsta. De ce râzi? Nu mai chiței, zi ce ai făcut. Ce semeni cu mine, copila mea, arătam exact la fel în tinerețe. O, mâncați-aș sufletelul, ești așa frumoasă. Doamne, nu pot să cred. Bebe, la vii repede, fugi, fugi, fugi. E, dar cum alăt? Hai lângă mine. Da, vă explic, nu mai tot fugiți voi atâta. M-am hotărât să vă las în pace, însă am transformat-o pe Bebe Lavi într-o persoană malefică, exact cum sunt eu, că m-am săturat să vă aud cum mă faceți doar pe mine rea. Acum va fi și fica ta rea. Eu am plecat, rămâneți cu averea mea, că oricum mai am alte o grămadă de averi în lumea asta. Așa că Bebe Lavi este singura care va ști cum să-și revină la normal. Până cum atunci adică? Va fi eu. Mamă, urât faci, Doamne, oprește-te că îmi sângerează tati, urechile. Tati, vreau să mă văd în oglindă, te rog, eu deschide. Imediat, Bebe Lavi, stai puțin. Bunico, dacă nu-mi spui în momentul ăsta cum redevine Bebe Lavi la normal, o să mă duc și o să vorbesc cu prietenul al meu din pușcărie și nu o să aibă viață prea bună bunicul măcelar, așa că ai grijă. Spune... Bebe Lavi știe singură cum să revine la normal. Eu am plecat să aveți o viață foarte... Și să vă distrați cu bolii mei. A, normal că pleci, pentru că ți-a venit prietenul, nu? Aolo, da sper să scăpăm definitiv de tine. Uite că i-a venit prietenul. Ce față de clipă l-ai. Ți-am zis, aoleu. Ți-am zis. I-a venit prietenul, vezi? Și acum pleacă. Pleacă. Nu pot să cred. O dispărut amândoi, efectiv? Ești spălut. Hai cu mine, Bebe Lavi, repede, nu poți. Altă problemă avem. Băi, dar cum tati, tot... Zi. De ți arăți ca o găleată? Eu arăt ca o găleată. Scuze, dar n-am vrut să zic ata. Ce s-a întâmplat cu mine? Mă duc să mă uit în oglindă. Mă duc să mă uit să văd. Trader la noi în casă, nu mai înțeleg nimic, frate. Aoleu, sunt losie și sunt foarte mică. Ce mi s-a întâmplat? De ți arăt asta? Bebe Lavi, cred că ești două persoane în același timp. Este un blestem asupra ta, cel mai probabil, pentru că bunica măcelară e o adevărată vrăjitoare și s-o da seama sigur că i-am furat averea noi, s-o răzbunat pe noi și în momentul ăsta, dacă, probabil dacă îți vine să vorbești urât, nu ești tu, e cealaltă, tu, nu mai înțeleg nimic. Păi sunt două persoane? Cum adică? Nu are sens. Ce? Cum adică ce? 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 Ce față de om lău ai! Doamne, Bebe Lavi, nu mă mai trola! De fapt, nu ești tu, stai, trebuie să nu mă enervez pe tine. Tu măcar auzi ce zici? Da, dar nu-mi dau seama, nu vreau eu să te zignesc, tati. Ce ți-ați băga acum cu capul în lavă?
Nu am vrut să zic o ta. Ok, hai să ne gândim. De ce ai distrus ușa? Nu, tio, asta mi-a venit. Bebelavi, stai să ne gândim puțin. Sasa era urâtă ușa aia ca tine. Bebelavi, te poți opri un pic? Pot. Hai să ne gândim. Bunica măcelară a zis în felul următor. Doar tu, adică nu, a zis doar Bebelavi este persoana care își va da seama acum să se vindece. Adică doar tu știi cheia. Păi ții, cum să-ți știu eu cheia? Nu cheia, dacă adică... Dacă ați avea eu știi... o cheia, îți băgau în capul tău, ți-ați deschide capul să văd dacă ai cleiel. Dar tu sigur nu mai ai în momentul ăsta, se vede clar. Doamne, am început și eu să fiu rău cu tine. Chiar n-am. De ce n-am? Păi ți l-am dat ție, că mi-e la milă de tine. Aolo, măi, dar nu mai fă mă mișto de mine. Dar nu fac. Doamne, cât de ciudat ești. Ești ciudată rău. Gândește-te. Cum, deci dacă ar fi să îți revii la normal, ce ai face? Hai să o luăm așa treptat, că la tine e soluția, așa că o să o scoatem cumva din capul ăla gol. Păi nu știu ce-ați face dacă ați fi să revin la normal. Ți-ați găsit și ție o femeie, că să ies numai cu bătrâne. Mamă, eu ți-am zis asta. Ok, o să încerc să tac și eu o să te las pe tine să vorbești cât mai mult, că poate zici ceva bun. Haide. Vorbește în continuare. Dar ce să zic, tati? Eu nu vreau să lăta, să nu-mi pace cu pălul osu. Vreau să am înapoi pălul Gabien. Poate să ți-am ochii verzi. Tati, de ți-am ochii verzi. Trebuie să găsim soluția, Bebelavi. Gândește-te. Neapărat cumva este cheia rezolvării la tine. Dar nu știu, mamă, îți pierdut răul. Te las puțin aici și mă duc un pic în cameră să mă gândesc. Da, mă, ce aici? Asta mai lipsea. Ți-ați face lui tati, ți-ați face niște false. Acum lui tati, i-ați alătat eu lui, că nu se clede el sef. Nu. Asta mai lipsea. Cum pot acum să o ajut? Dacă doar la ea este rezolvarea, n-am nicio șansă. Bebelavi? Bebelavi, de ce ai făcut aici gaură, Bebelavi? Oprește-te! Iartă-mă, tati, dar nu m-am putut abține! Ne distrugi casa și eu trebuie să stau să o repar. Gândește-te cum putem să facem să revii la normal. Păi m-am tu gândit și nu știu. Dacă e o ghicitoare, de fapt, doar tu poți să găsești soluția. Ghicitoare. Mama, ai distrus tot aici, Bebelavi. Ce e mai mult decât o alună? Am pus un porc din greșeală. Tati, ghițește asta. Ție e mai mic decât o alună. Creierul meu, probabil, nu? Că deja... Hei, lătău! Deja ți-am învățat glumele, bravo. Și, tati, du-te în jacuzzi și fă o baie. Nu, mersi. Du-te în jacuzzi. Asta îmi trebuie mie, să fac baie în jacuzzi când tu ești jumătate din cât erai înainte, ai părul roșu și îți bați joc de mine, pur și simplu. Știu că nu-i vina ta, dar n-am cum să nu mai enervez. Dar, tati... Da. Ce-ai făcut acolo? Am auzit lavă? Bebelavi? Nu mai văd nimic. Cum am mulit polcusolul! Bebelavi, dai foc la casă, Bebelavi! Oprește lava! Uite ce flămoți alți! Arde toată casa, Bebelavi, și câinii! O să-ți moară câinele pe care ți le-am dat cadou, Bebelavi! Stinge focul! Te rog, eu fac ceva! Oprește focul! Nu pot, adică nu-i vina mea! Nu mă lasă! Cum îl opleci? Că ce-i mei? Arde cumva focul în apă? Ce foc e ăsta, Bebelavi? Arde focul în apă? Uite-te și tu. Ține? Eu nu înțeleg. Arde nu focul. Nu pot să cred. Arde focul în apă. Ția ta, taci, ția ta. Sincer, mai bine rămâneam cu bunica măcelară decât să pățești ceea ce ai pățit acum, dar nu... Aoleu, s-o strica toată casa. Numai la tine în casă se putea să ardă focul în apă. N-am vrut să zic o altă. Bebelavi, gândește-te, te rog, oprește-te din a... Știi ce? Arăs rău. Hai să încercăm altfel. Ai mustață. Arde tot patul, n-am nicio mustață. Epilează-te. Bebelavi, oprește-te, te rog frumos. Si. Ia cartea asta și încearcă să scrii. Încearcă să nu mai vorbești. Ok? Să nu poate, mai vorbesc? Poate reușești să scrii rezolvarea, ia. Bine, tati, încerc să scriu. Ia. Bine. Ok. Trebuie să mă gândesc eu. Deci dacă Pufferfish-ul te-a făcut să devii așa... Dacă mai mănânci încă un Pufferfish, probabil ți se dublează efectul.
Stai puțin. Ăla era pufferfish, clar, peștele ăla galben. Dar efectul lui nu cred că e etern. Efectul pufferfish-ului etern? Cum era? Că nu mai știu. Nu știu, tati. Cred că o luai pur și simplu. Era pufferfish, nu e la uleu. Păi dar eu am crezut-o pe cuvânt. Am crezut că are numai formă de pufferfish. Dar era de fapt pufferfish cu o travă în el. Ok, uite că și piciorul, bebe, la... Sper că nu dispar din nou, uite, nu vezi... Ia uite, tati, nu știu ți-am scris, că am scris asta fără țăvleau, nu știu ți-am scris, citește cu voce tale, că nu mi-amintești. Ești urât, ai capul mare decât o găleată și ai păr pe găleată, ești așa mică încât zici că eu sunt tatăl tău și tu bebelușul meu. Deci, asta e puțin, că poate trebuie să citesc printre rânduri. Ai capul, o găleată... Și ai păr de găleată. Dar vreau să-mi levin. Se repetă cuvântul găleată. Ce-ar putea fi într-o găleată? Apă, gata. Lapte, stai pe loc. Lapte. Apă, cred. Stai pe loc. Tati, cred că la... nu mă mai împinge asta. Nu, apa nu. Pui apă pe jos ca să te speli și tu din când în când. Lapte, ia lapte. Stai că îți dau o găleată cu lapte. Dă-mă găleată cu lapte. Ia stai să vedem. Ața. Și o alem levin, tati, după ce beau. Cred că asta e soluția. Da, că pufferfish-ul se duce cu laptele. Dar nu-l bea încă, stai un pic să ne gândim. Nu beau. Dacă e o capcană și exact asta vrea bunica măcelară, să ne gândim faptul că efectul pufferfish-ului s-ar duce dacă bei lapte, pentru că ar funcționa, dar... Nu știu, dar de ce este așa înalt? Tu, Bebelavi, tu simți că laptele te-ar aduce la normal? Păi nu știu ce simt, eu simt că este atât de înalt încât dacă cazi aici, atelizezi în două țate. Da, Bebelavi, hai să bei laptele și să vedem dacă cât de cât îți revii, că probabil nu o să treacă direct efectul, așa că bea laptele și hai să vedem dacă mai zici prostii. No, stai ța că nu știu unde-i. Ața. Ce? Așteptăm, să vedem dacă mai zici ceva. Ce te uiți așa la mine? Nu te mai uita în vârful clesetului capului meu. Nu mai știu să vorbesc din cauza ta. Ok, până acum n-ai zis nimic de rău? Nu-mi zici nimic de rău. Simți că ai vrea să zici ceva de rău? Nu vreau să zic nimic de rău, dar... Zici că ai în păl autostradă. Oh my god, încă... Știi ce, probabil nu o să... Nu te zici tu unde deodată. Așteptăm până mâine și vedem dacă nu trece efectul. Ne gândim noi la altceva, dar sigur asta trebuie să fie, doar că e cu efect lent, probabil. Vedem mâine dacă îți trece. Hai, du-te și dorm puțin, că poate trebuie să te odihnești. Și eu o să repar casa, pentru că ai făcut-o vraiște. Păi zi unde dorm? Păi găsește-ți acolo un pătuț și dormi un pic. Uite, în pătuțul meu. Bine, hai, vedem mâine, bine? Noapte bună, ulitule. Noapte bună, frumoasă. Eu sper să visezi frumos. Știu că nu vrei să zici asta. Știu că nu-ți doresc să zici asta. Nu vreau, tati. Hai. Noapte bună.